Bun găsit tuturor! Astăzi o să vă vorbesc despre luna plină din 28 ianuarie, care va avea loc în semnul Leului. Luna plină este un fenomen magic pe cer și ne afectează mai mult decât putem admite. Nopțile cu lună plină sunt întotdeauna magice și pline de lumină. Această lună plină va necesita suficientă deschiderea minții pentru a auzi, a vorbi, a pune întrebări și a asculta răspunsurile, cât și capacitatea de a selecta informațiile care ajung la noi. Și deoarece această lună plină are loc în semnul zodiacal al Leului, dar în constelația Racului, ne va concentra atenția asupra casei și familiei și va putea avea, de asemenea, un impact mai puternic asupra emoțiilor noastre. Timp de aproximativ 2 săptămâni ne va afecta pe fiecare în funcție de semnul zodiacal în care se află. În timpul lunii pline este de asemenea un moment în care ar trebui să ne odihnim mai mult, să mâncăm mai puțin, să nu consumăm alcool și să nu ne supunem unor proceduri medicale sau estetice. După cum dictează calendarul lunar, această lună plină urmează faza lunii în creștere și a lunii noi, care a avut loc pe 13 ianuarie, după faza anterioară a lunii în scădere. Se mai numește și luna plină a lupului, deoarece vine după solstițiul de iarnă, moment în care lupii sunt mai puternici și mai vizibili, deoarece începe sezonul de reproducere. Luna plină din 28 ianuarie 2021 este asociată cu semnul Leului, care este un semn de foc care transportă o mare cantitate de energie asociată Soarelui. Leul se caracterizează printr-o voință puternică, un efort încăpățânat de a-și controla și influența viața, precum și o dorință de admirație. Luna plină din Leu trezește în noi dorința de ceva special, este saturată de energie la fel ca soarele însuși, centrul sistemului nostru solar. Luna în Leu activează copilul nostru interior, dorința de a fi vizibil, apreciat și de a simți că ești în centrul atenției altor persoane va fi dominant. Există o dorință mai puternică decât de obicei de a auzi laude și este un moment bun pentru a fi creativ și pentru a-ți exprima sinele interior. Luna plină din 28 ianuarie va închide multe capitole din viața noastră. Cu toate acestea, odată ce ceva se termină, se va deschide rapid altceva. Universul ne va lua și ne va da în același timp. Luna plină din ianuarie va adăuga încredere de a impresiona pe ceilalți. Dacă doriți să realizați ceva, să obțineți un loc de muncă mai bun sau să ajungeți în final la dragostea vieții voastre, atunci acum este momentul. Dacă te hotărăști, fă ceea ce simți și dacă nu va funcționa, nu încerca să îți ceri scuze pentru comportamentul tău retrospectiv. Aruncă fricile inutile care te înconjoară. Este timpul să scapi de ele. Lucrează la asta. La luna plină în Leu, lucrurile se întâmplă repede, stările de spirit se schimbă și există riscul certurilor. Cu toate acestea, ele sunt de obicei urmate de reconciliere rapidă. Din punct de vedere medical, luna în Leu ne afectează inima, vasele de sânge și sistemul circulator. Prin urmare, prudența este utilă pentru persoanele cu boli cardiovasculare, care ar trebui să se menajeze mai mult și să evite efortul. Ai grijă de inimă și evită intervențiile chirurgicale. Există un risc crescut de complicații și, de asemenea, sângerări excesive. În timpul lunii pline se recomandă de asemenea evitarea, pe cât posibil, a tuturor procedurilor medicale care așteaptă, de la operații până la dinți. Corpul nostru se află într-o fază foarte iritată și energizată în jurul lunilor pline, deci este mai bine să-i dăm pace pentru regenerare.
Cu toate acestea, dacă inima și vasele de sânge sunt sănătoase și în stare bună, merită să oferiți corpului ceva mișcare și să stimulați circulația sângelui. Așadar, mergeți la plimbare, mergeți la schi sau faceți antrenament la centrul de fitness cu bucurie. Toate acestea vă vor aduce multe beneficii corpului. Când luna plină este în zodia Leu și soarele învărsător, putem spune că aceste două semne vor experimenta cea mai intensă noapte a lunii pline. Vă puteți aștepta la sentimente neobișnuite de puternice, chiar dacă aveți un ascendent, un semn lunar sau o planetă în horoscopul personal de naștere într-unul dintre aceste semne. Iată acum influența lunii pline în Leu asupra fiecărui semn zodiacal. Luna plină din Leu le va oferi oamenilor născuți în semnul Berbec șansa de a închide un capitol din viața lor legat de casa lor, situații legate de copii sau parteneri. Astfel, berbecii pot trece la un alt nivel în relația cu membrii familiei, se pot împăca cu cei dragi dacă au fost certați sau, dimpotrivă, pot intra în conflict și pot schimba unele reguli interne. Acum trebuie să aveți grijă la ceea ce dețineți, la bunurile voastre. Dacă urmează să semnați ceva, un contract sau să fiți de acord cu orice condiții, trebuie să o faceți cu mare atenție. Cei născuți în semnul Taurului au șansa de a pleca într-o călătorie scurtă, o excursie care le va aduce plăcere și relaxare. Este posibil să plecați să vă vizitați rudele sau să plecați în vacanță cu membrii familiei. Pe de altă parte, sectorul de comunicare va fi bine aspectat și va avea un nou început, iar nativii tauri care lucrează în acest domeniu, jurnalism, publicare, educație, se vor bucura de succes și recunoaștere. Gemenii vor avea ocazia să culeagă roadele muncilor în sectorul financiar, mai precis banii câștigați prin efortul lor. Gemenii pot finaliza un proiect și pot primi recompense în numerar sau pot realiza o colaborare care le va îmbunătăți semnificativ veniturile. Luna plină care apare în casa personalității va aduce oamenilor născuți sub zodia Rac șansa de a culege ceea ce au semănat. Ar putea fi vorba despre unele proiecte care au fost începute în trecut și care se încheie acum. Acesta va fi un moment de afirmare, deoarece va activa casa relațională, poate duce la încheierea unei relații de dragoste și ocazia de a întâlni pe cineva care va avea un impact asupra vieților și va declanșa noi emoții și sentimente. Luna plină din Leu va aduce stările de introspecție, regret, melancolie și chiar ușoară depresie leilor. Este probabil ca oamenii sau amintirile din trecut să revină în viața și memoria lor în mod agresiv. Pe de altă parte, sectorul sănătății va fi activ, așa că leii ar trebui să se odihnească mai mult, să aibă grijă de dieta lor și să se abțină de la a face exces în această perioadă. Luna plină din Leu va aduce fecioarelor șansa de a trece la un alt nivel în relația cu prietenii lor. Fecioarele pot profita de beneficiile unui proiect inițiat în timpul verii sau al unui proiect în care sunt implicați cu prietenii sau pot face un nou plan în colaborare cu ei. Oamenii născuți în zodia Balanță au posibilitatea de a obține recunoaștere în cariera lor. Balanțele care au făcut demersuri în acest sens în ultimul semestru și s-au remarcat ar putea obține acum o promovare. De asemenea, s-ar putea să-și schimbe statutul profesional, inclusiv sectorul de activitate. Este un moment bun pentru a-și îmbunătăți imaginea. Scorpionii au șansa de a schimba unele principii de viață sau de a finaliza unele studii, posibile, dar nu obligatorii, începute în urmă cu jumătate de an.
Este un moment bun pentru examene, teste și interviuri. Cei născuți sub semnul Scorpion pot obține o diplomă, pot pleca în străinătate într-o călătorie care le va schimba mentalitatea sau se pot reconecta cu alte persoane care trăiesc în străinătate. Cei născuți sub semnul Săgetător vor culege roadele unui proiect lansat în timpul verii sau pot pune bazele unor planuri de viitor în asociere cu partenerul de viață sau cu terțe persoane. Pentru unii dintre săgetători pot apărea unele câștiguri din moșteniri sau decontări sau pot primi bonusuri și plăți suplimentare pentru munca depusă. Capricornii vor culege beneficiile unor parteneriate. Deoarece apare în casa căsătoriei, acest aspect ar putea duce la o cerere de căsătorie dacă au existat discuții în acest sens în ultimele luni, dar poate duce și la divorț pentru cei la care nu mai există înțelegere cu partenerul de viață. De asemenea, pot încheia un parteneriat sau o colaborare și acum pot culege roadele. Vărsătorul va avea oportunități la locul de muncă. Cei care s-au remarcat în ultimele luni ar putea primi o propunere de promovare, dar acest aspect ar putea însemna și o nouă etapă legată de locul de muncă în sine. Unii și-ar putea schimba locul de muncă, în timp ce alții care au căutat un loc de muncă până acum ar putea fi angajați. De asemenea, sectorul sănătății este activ, iar cei născuți sub semnul Vărsător nu trebuie să se supraîncarce și să acorde o atenție specială dietei și odihnei, deoarece riscă probleme de sănătate digestivă, pancreatică, osoasă și dermatologică. Luna plină din Leu îi va aduce peștilor șansa de a încheia un capitol legat de viața lor sentimentală. Unii pești ar putea încheia o poveste de dragoste sau își pot revizui atitudinea cu privire la o decizie luată anul trecut cu privire la partenerul lor de viață. Luna plină favorizează prosperitatea. Într-o noapte cu lună plină, așezați-vă portofelul sub lumina lunii pline și deschideți-l pentru a primi energia lunară. Acest ritual nu vă va aduce milioane, dar puteți conta pe un profit luna viitoare. De asemenea, meditațiile de lună plină au o energie specială. În acest moment vă conectați la energia lunii și o percepeți în întregime.